Atenție! Acest program este interzis persoanelor ce nu înțeleg glumele întunecate sau persoanele ce nu pricep ironia. Genul programului comedie. Yes! Un papagal din ăsta mi-aș dori să fie tot timpul pe umărul meu din când în când, dar aș prefera să fie o sticlă de vin în loc de jimbinul ăsta. Viața-i zbanghie, o iau în pășcălie, o dau pe veselie și toate trec. Și iar beau tare. Dedicație! De la Adrian Ioniță către Sabina Vrăjitoarea! Se știe! 10.000 de mărci! Bă, dar de ce pula mea și-o băgat două suluri de hârtie igienică în nas înainte să cânte coaie? Oscar refrenul. Eu nu vrei să fiu filei de pâine? Eu. Și Ro zis că se identifică vodka și dulceața cu vodka nu prea merg. A, uite pe Haluca el a zis că el linge dulceața de pe felia de pâine. Dă-i notă. E păstă. E păstă tăți. La fin. Uite-te și tu, dulceața invită elicopterul pe voice. Du-te și Ro să faci Eu. Păi dacă o zis că e elicopter, băiatul. Chiar iubire, tu știi cum îl cheamă pe Shiro, nu? Costel? Costiecă. Exact. Costiecă. Salam, costică. Ce vrei să cumperi, Costică? Salam? Salam aleikum, costițe. Descărc aici ce l-avem eu. Ok. Așa. Dic, ești nebun că poți să zbori de acolo. Mi-ai mințit. Am crezut că ești să mută cu Bă, dar sunteți ca muștele. Stăriți prea devreme, mă. Hai că mă omor. Stăriți prea devreme de pe ăla. Hai stări prea devreme. Nevermind. Și tu stai așa în scaun și ai un ghidon și ești acolo și tu. Da tu pe tante. Prietenilor. Ziua de 28 februarie va fi interesantă din dubla opoziție de la lună, Chiron, nordurile lunare, așa, berbec, balanță, quadrare, Marte, Jupiter, la pești, așa, care va regrupa importante energii astrale în sectoarele de viață și activitate menționate. În 29 februarie, după ora 5 și 9 minute și 1 martie, unii nativi pe fondul unei tendințe spre frondă. Între 29 februarie, după ora 5 și 9 minute, pe 1 martie, unii nativi vor fi reasperați de o persoană, cel mai adesea de un prieten, interesată de același câștig bănesc sau avantaj material care îi motivează